Domnule Florea, deputat, candidat, probabil viitor primar, bine ați revenit în studioul PS News. Prima întrebare de astăzi, vă simțiți crocodil sau antilopă gnu? Bună ziua, mulțumesc frumos pentru invitație. Mă bucur că v-am regăsit. Am două comentarii. Unu, mai bine antilopă în râu în luptă cu crocodilul decât pe mal alături de năpârci. Mie nu-mi plac deloc chestiunile astea în care să-ți compari colegii sau alegătorii sau cu animale. Eu cred că PSD-ul este o pădure frumoasă, verde, copaci înalți. Mai avem și uscături, mai avem și tufe de Veneția, dar una peste alta e o pădure care crește foarte frumos. Am înțeles. Acum revenim la campania electorală. Sunteți președinte PSD sector 5 și candidat acolo într-un sector, unii spun, nu tocmai ușor de câștigat. Cum merge campania electorală? Cum e cu noua lege? Și dacă nu mă înșel, urmează să dați jos panotajul pe care tocmai l-ați spus. Puneți-ne câteva lucruri din aceste organizatorice de sector. Am făcut panotaj, am pus niște bannere, am pus niște corturi, am strâns semnăturile necesare foarte repede. Am mers foarte mult în colegiu, am mers pe străzi, am mers singur, am mers împreună cu echipa. Cred că această campanie este important să fie făcută alături de oameni, printre oameni. Nu contează atât de mult panotajul, fotografiile sau sloganul pe care îl pui, ci contează că oamenii să te vadă, să discute cu tine. Și exact asta am făcut. Și campania merge foarte bine pentru că oamenii ne-au primit foarte bine, vorbesc foarte mult cu noi, zâmbesc când se întâlnesc cu noi, râd la mine. Deci sunt foarte apropiat și este un semn foarte bun. Campania decurge foarte bine. Marian Vanghelie, un personaj provenind, ca să spun așa, din pepiniera PSD-ului, tocmai și-a depus pe ultima 100 de metri candidatura la sectorul 5. În ce fel afectează acest lucru șansele noastre? Eu cred că nu le afectează. Mie mi-ar fi părut rău să nu își depună candidatura și vă spun cu toată sinceritatea, pentru că foarte multe probleme ar fi rămas fără răspuns. Sunt multe lucruri pe care Marian Vanghelie le-a făcut ca primar în acești 16 ani, lucruri bune, unii spun că a făcut și foarte multe lucruri mai puțin bune, dar la astea trebuie să răspundă el. Noi, PSD-ul, echipa PSD, noi vom răspunde la ce vrem noi să facem, la care sunt prioritățile noastre, ce credem noi că este bine pentru oameni. La întrebările despre Marian Vanghelie va răspunde Marian Vanghelie. Intrarea sa însă în această cursă electorală este, potrivit unui curent de gândire, un risc în sensul că ar putea deveni o campanie electorală murdară. Spun acest lucru pentru că sunt oameni care consideră că el are acces către o anumită etnie reprezentată și ea în acel sector, care ar putea să facă, repet, întrebarea, o campanie murdară. Vă temeți de o campanie electorală murdară din acest moment? Nu. Și aș răspunde pe două paliere. Primul palier este că nu există etnii. Există oameni din sectorul 5 și aceștia au un singur primar. Atunci eu mă pregătesc să devin primarul tuturor oamenilor din sector, fără să conteze pentru mine vreo secundă, știu, etnia, gradul de educație, locul unde locuiesc în sector. Cred că toți oamenii sectorului 5 trebuie să fie reprezentați de primarul pe care l-au. În al doilea rând, nu cred că este loc pentru o campanie murdară. Sunt prea multe lucruri urâte care s-au spus și s-au făcut în referire la administrația din sectorul 5. Au fost tot felul de acuzații. Nu cred că pe asta trebuie să ne bazăm și nu cred că asta interesează pe oameni. Pe oameni interesează ce poți să faci pentru ei. Asta e motivul pentru care noi nu vom avea niciun fel de campanie negativă. Noi vom face o campanie în care vom spune ce vrem noi să facem. Nu-l vom ataca nici pe domnul Vanghelie, nici pe ceilalți contracandidați. Noi vom avea o campanie pozitivă cu argumente de ce este bine să facem așa, de ce e bine să facem așa, fără niciun fel de conotație negativă. Ultima întrebare legată de domnul Vanghelie. Sigur, nu este problema noastră, dar cum se vede totuși acest lucru? Dânsul are în momentul de față o interdicție de a se apropia și de a intra până la urmă în instituția unde a lucrat. Dacă ar câștiga mâine alegerile, ar fi probabil în aceeași situație. N-ar putea să meargă la locul de muncă.
Nu se poate face din asta inclusiv un mesaj către electorat până la urmă? Ba da, dar cred că vor fi alții care vor da mesajul ăsta. Eu nu știu ce să spun. Poate dumnealui va, poate îi se va ridica interdicția. Eu nu știu. Într-adevăr, ne-am gândit la lucrul acesta, însă eu vreau să îl înving pe domnul Vanghelie în ring, pe argumente și pe chestiuni care trebuie făcute în sector și nu pe chestiuni administrative sau de administrare a actului de justiție. Înțeleg că sunteți convins că îl veți învinge pe domnul Vanghelie sau pe ceilalți contracandidați. Da, sunt ferm convins că îl voi învinge și mai mult decât atât, toate sondajele de opinie și toate discuțiile pe care le avem cu oamenii converg pe această concluzie. Sunt ferm convins că în acest moment echipa PSD și cu mine vom învinge în sectorul 5. Interesant optimismul dumneavoastră, pentru că mi-amintesc de o declarație recentă făcută de un alt contracandidat cu șanse mai mici, cei drept în sectorul 5, domnul Ovidiu Raițchi de la PNL, care spunea despre dumneavoastră că ați fost oarecum forțat să intrați în această luptă electorală și că în realitate nu v-ați dori să ajungeți primarul sectorului 5. Poate comentați și această declarație. Aș putea să l-aduc în discuție pe domnul Predoiu, care a dat din picioare cât a putut să nu ajungă candidat la capitală și până la urmă a ajuns, nu? Dacă tot vorbim despre PNL. În momentul în care mi s-a propus, am acceptat fără nicio rezervă. Eu sunt membru de partid disciplinat și am intrat în bătălia asta ca să o câștig și o voi câștiga. Bineînțeles că domnul Raițchi a îmbrăcat frumos, e un fel de măr otrăvit, l-a îmbrăcat frumos, elegant, dar una peste alta e o idee ca o speranță. Nu, am intrat în bătălie 100% la prima propunere care mi-a fost făcută de conducerea partidului și voi câștiga această bătălie. Am înțeles. Dacă ar fi să rămânem tot pe zona de dreapta, mai sunt și alții contracandidați care cer voturile oamenilor de dreapta din sector. Despre aceea ce puteți să ne spuneți? Cum îi percepeți dumneavoastră la nivel de contracandidați? M-am interesat cu privire la dumnealor, pe unii știam. Cred că nu vor fi în măsură să pună probleme contracandidatului dreptei, lui Ovidiu Raițchi, nu vor lua foarte multe voturi, dar cred că depinde foarte mult de prestația pe care o vor avea. Sunt oameni de bună credință, eu abia aștept să dezbatem subiectele de interes și să văd ce propun, pentru că dincolo de chestiunile astea sfărăitoare sau tot felul de sloganuri din acestea de campanie, cred că trebuie să discutăm serios despre ce s-a întâmplat în sectorul 5, de ce sunt problemele astea acute care în acest moment nu mai pot fi ignorate și abia aștept să le aud soluțiile. Pentru că atacuri la persoane sau discuții sterile nu cred că mai e timp să mai facem. Ați zis că veți avea o campanie pozitivă și ați vorbit de proiecte. Haideți să ne spuneți și nouă, să spunem, două dintre proiectele noastre cele mai importante pentru sectorul 5, pentru oamenii de acolo. Cum credeți că veți putea schimba în bine viața cetățenilor din sectorul 5? Vă mărturisesc că și eu sunt unul dintre acei cetățeni, sunt cu domiciliu în sectorul 5. Ce să așteptăm de la noastră dacă ați ajunge primar de mâine, să spunem? În primul rând, un primar prezent. Un primar care va avea ușa deschisă și un primar care va face din primărie un loc prietenos. Am văzut atât de multe cozi la orice solicitare pe care o ai la primărie, niște răspunsuri întâi. Eu însumi am avut probleme la primărie. Colegii mei vin și îmi povestesc tot felul de lucruri care se întâmplă acolo. Faptul că primăria nu este informatizată, că nu poate da în timp real un răspuns, omul are nevoie de un răspuns cât mai repede, că nu vine la primărie de drag, vine că are o nevoie și nevoile acestea trebuie rezolvate imediat. Asta din punct de vedere administrativ. Din punct de vedere al lucrurilor pe care trebuie să le facem rapid, cred că suntem foarte, foarte în urmă în ceea ce privește anveloparea blocurilor și curățenia. Trebuie neapărat să facem lucrul acesta cât se poate de repede. Există posibilitatea, până acum nu au fost accesate fonduri europene, dar este singura soluție în acest moment pentru a putea rezolva aceste probleme și există capacitate. Din păcate, specialiștii din cadrul primăriei nu au reușit până în acest moment să acceseze semnificativ fonduri pentru rezolvarea problemelor. Cred că trebuie oamenii
potriviți la locurile potrivite și trebuie lăsați să lucreze în beneficiul cetățenilor. În al treilea rând, cred că trebuie neapărat să avem grijă de oameni și de siguranța lor. Cred că trebuie să iluminăm străzile cât mai repede, cred că trebuie puse cât mai repede camere de luat vedere în intersecții și în locurile aglomerate și lângă școli. Cred că trebuie să rezolvăm cât mai repede problema. Cred că ar trebui să facem toate locurile publice și se poate face prin grija primăriei, să punem Wi-Fi pentru ca oamenii să poată accesa imediat site-ul primăriei, să sesizeze ce probleme sunt. Noi am pus acum la punct o aplicație care poate fi descărcată de toate tipurile de telefoane, care deocamdată se va numi PSD Sector 5, dar după aceea, dacă vom câștiga primăria, probabil că o vom extinde. Este o aplicație care permite oamenilor să sesizeze în timp real toate problemele care se confruntă în sectorul 5. Cu fotografie, imediat o trimit pe... Și cred că lucrul ăsta poate fi făcut foarte repede și la primărie. Poate fi implementat. Este proprietatea noastră, a PSD Sector 5, și eu vom da cu titlu gratuit primăriei. Din acest moment ea devine operațională. Am vrut să o anunț la dumneavoastră și de mâine ea devine operațională. Ați vorbit de bani europeni, până la urmă o șansă numai pentru sector, pentru București și pentru țară. La nivelul sectorului însă banii ăștia au venit greu și ați atins un pic o problemă mai devreme vorbind despre personal. Credeți totuși că personalul care a fost în momentul de față în primăria sectorului 5 este cel vinovat pentru această lipsă de accesare a banilor europeni până acum, sau managerul propriu-zis? Din ce cauză rata acolo în sectorul 5 este una dintre cele mai mici de aducere a banilor europeni, să spunem? Cred că, din păcate, n-a fost o prioritate pentru administrația din sectorul 5. Eu sunt convins că toți oamenii sunt de bună credință și încearcă să-și facă meseria cât mai bine. Semnalul pe care vreau să-l transmit este că nu există niciun fel de problemă în ceea ce privește personalul sau oamenii care lucrează în acest moment în instituțiile primăriei sau subordonate primăriei. Există o problemă de prioritizare și această prioritizare o vom face împreună. Vom discuta cum putem să facem pentru a realiza cât mai repede lucrurile bune pentru sector. Deci oamenii nu au se teme de că vor avea probleme sau că vor fi dați afară, pur și simplu decizia se vor lua împreună cu ei pentru a prioritiza chestiunile care privesc și pentru mine și pentru noi, pentru PSD, anveloparea, curățenia și siguranța cetățeanului sunt cele trei priorități pe care le vom avea în vedere din prima secundă. Altă particularitate a sectorului 5 este faptul că nu beneficiază de transport subteran, aproape sub nicio formă. Cum vedeți un proiect legat de o magistrală care să treacă și prin acest sector în viitorul, nu neapărat apropiat, dar în viitor totuși? E foarte greu de făcut și asta se poate face numai în colaborare cu Primăria Generală și cu Ministerul Transporturilor. Sunt niște lucruri pe care va trebui să discutăm serios. Asta este unul dintre motivele pentru care oamenii trebuie să gândească că trebuie să ai, și este cel mai bine, este să ai atât primar de sector cât și primar general de la același partid. Și eu cred că Gabriela Firea la Primăria Generală și cu mine la sectorul 5 facem o echipă foarte bună care va putea rezolva această problemă. Cred de asemenea că este foarte important să avem majoritate în alegerile parlamentare din toamnă, pentru că este foarte important să ai și un guvern. În momentul în care guvernul va fi condus de PSD și Primăria Generală și Primăria de Sector tot de PSD, în acel moment, cu siguranță, lucrurile se vor mișca spre bine. Cred că nu se gândește nimeni în astăzi că, de exemplu, alte partide ar putea să formeze majoritate, indiferent cum se numesc ele. Nu există nicio posibilitate în acest moment să formeze o majoritate guvernamentală, de exemplu, fără PSD, fără ca PSD să conducă respectiva majoritate. Cel puțin la nivel vizual, sectorul 5 este în urma altor sectoare la multe capitole. El a fost, cel puțin ca percepție, în mâna PSD-ului, sub o formă sau alta, de mulți ani încoace. Care este explicația pentru aceste nerealizări și dacă PSD-ul, până la urmă, ca partid, își poate reproșa aceste neîmpliniri pentru sectorul 5? PSD-ul își poate reproșa multe lucruri în susținerea multor oameni și lucrul ăsta se vede inclusiv în
trecutul extrem de apropiat. Dar asta nu înseamnă că oamenii au fost neapărat de rea credință sau că nu au făcut lucruri bune. Să știți că în sectorul 5 s-au făcut totuși și niște lucruri bune. Acele programe sociale, chestia cu școlile care au fost refăcute, sunt multe lucruri bune care s-au realizat în sectorul 5. Și astea au fost susținute de PSD. Faptul că unii oameni ajung să greșească nu se poate reproșa partidului. Se poate reproșa unui om, pentru că răspunderea este personală totuși pentru semnăturile sau pentru acțiunile pe care le faci, dar partidul ca atare a făcut lucruri bune și a susținut programe sociale pe care le vom susține în continuare. Deci toate lucrurile bune care au fost începute în sector, mai ales în privința protecției sociale, toate aceste lucruri vor continua și vor fi îmbunătățite. Ultima întrebare înainte să încheiem interviul de azi. Vă temeți de ceva pe, să spunem, aceste 30 și ceva de zile de campanie înainte de votul final? Văd că mulți candidați au surprize, să spunem așa, diferite, exact pe ultima 100 de metri. Da, mă tem să nu răcesc, pentru că dacă răcesc, nu aș putea să fiu într-o oameni zi de zi. În rest, nu mă tem de nimic. Vă doresc succes și vă aștept cu dragă oricând avem lucruri noi de dezbătut. Mulțumesc mult!